Vă salut, prieteni! M-am oprit aici pentru a mă odihni puțin, pentru a bea puțină apă, dar și pentru a vă prezenta un ceas pe care l-am cumpărat cu puțin timp în urmă, nu cred că are o lună de zile, și pe care am vrut să îl testez în natură, pentru că are și o funcție de busolă și funcție de termometru, motiv pentru care am spus să îl testez în mijlocul naturii pentru a nu fi influențat de factori care în mediul urban ar putea să îl influențeze. Imediat vă voi arăta despre ce ceas este vorba și vom face și un test pentru a vedea dacă busola ceasului și termometrul sunt corect calibrate. Acesta este ceasul despre care vă vorbeam. Este un ceas de la Casio, modelul SGW101VF, cu busolă și cu termometru. Motivul principal pentru care l-am cumpărat a fost că are cifre foarte mari, care pot fi văzute în aproape orice condiții. Pe lângă funcția de indicare a orei, are 5 alarme, funcție de cronometru, funcție de numărătoare inversă, busolă și termometru. Nu vă voi vorbi acum despre reglaje, despre funcția de alarmă, despre funcția de cronometru sau numărătoare inversă, ci am vrut să testez busola și termometru în mediul natural, pentru că în mediul urban era posibil să fie influențat rezultatul de diferiți factori. Așa că am ieșit în natură și am scos înainte de acest moment ceasul de la mână cu, cred că 40 de minute, pentru că spune în manual să îl dai jos de la mână pentru a indica cât mai corect temperatura exterioară cu cel puțin 20 de minute înainte. Am făcut un test ale cărui rezultate le veți vedea imediat. Pentru a testa dacă busola ceasului indică nordul și temperatura în mod corect, am dat ceasul jos de la mână de vreo 40 de minute, am pus aici o busolă, da, pe care o am de regulă cu mine, unde se vede că nordul este pe direcția aceea. Pentru orientare am pus acest briceag între busolă și ceas, pe direcția nord-sud, iar aici am orientat nordul ceasului de pe cadran în direcția indicată de busolă, iar acum vom activa funcția de busolă și termometru de la butonul acesta pentru a vedea dacă ne indică în mod corect nordul. Apăsăm acest buton și a făcut circuitul și vedeți, acum avem aici temperatura 7,4 grade, iar direcția nordului fix pe direcția pe care o indică busola. Încă o dată. Vedeți? 7,3 grade, direcția nordului fix pe direcția indicată de busolă. Concluzia este că busola ceasului și termometrul sunt bine calibrate, indică temperatura care au anunțat-o astăzi cei de la Meteo, 17 grade au fost anunțate. Aici trecem iarăși în modulul de ceas, apăsăm aici. Așa. Am vrut să testez ceasul în mediul natural, pentru că în oraș ar fi putut fi influențat de diferiți factori perturbatori. Ca o concluzie, busola și termometrul ceasului, dacă sunt folosite corect, așa cum scrie în manual, adică să îl dai jos de la mână pentru a avea o temperatură a mediului ambiental și nu temperatura corpului, indică temperatura relativ corectă. Nordul indicat de ceas este nordul indicat de busolă și consider că este un plus pentru acest ceas care, pe lângă faptul că ne indică ora, are funcții de alarmă, funcție de cronometru și de numărătoare inversă. Aceste funcții de busolă și termometru în situații deosebite ne pot ajuta. Acesta a fost clipul pe care am vrut să vi-l prezint. Vă mulțumesc pentru vizionare. La revedere! Nu uitați să vă abonați, să dați un like sau un dislike în funcție de cât de mult v-a plăcut sau nu v-a plăcut acest videoclip. La revedere!